Așa, bună ziua, dragilor, și bun găsit la Antrenarea cu Prof Online. Din nou suntem împreună, Mihai și cu Gabi, da? A stat toată săptămâna aici, cu toate că au fost niște probleme și eu n-am putut să fiu zi de zi, voi sunteți perseverenți și ați încercat să vedeți așa cât mai multe, să descoperiți cât mai multe lucruri. Mă bucur chiar mult. Noi ne bucurăm în primul rând că ne-a dat ocazia să venim aici și să învățăm una alta, să începem și noi ușurile să ne descurcăm și sperăm să meargă treaba. Ei, îmi place la voi partea asta, că întâi și întâi v-ați frământat să descoperiți nu numai partea teoretică, să zicem așa, ați intrat și în filmele acelea care l-ați văzut, o parte din ele aproape le știți în amănunt, mă gândesc la Gabi, care spunea, zice că le-a văzut cap-coadă pe toate, așa. Dar ați vrut mai mult și în discuții purtate cu tine, Mihai, am înțeles că totdeauna te frământă să-ți faci un plan de lucru și să ai clar proiectul în sine desfășurat în totalitate. De unde încep, unde termin? Unde ajung, da? Am învățat un lucru la facultate de un profesor. Ia zi-mi. Prima oară trebuie să simulezi un sistem, să vezi cât de funcțional e, după care să-l implementezi. Ah, corect. Pentru că așa când nu încerci deloc să vezi cam cum s-ar lega lucrurile și o pornești așa din mers, sigur, ai foarte multe dificultăți. Yeah. Îmi spunea Mihai că zice, eu bine, iau 10 familii, mă duc acolo, ce fac? Mă uit la ele, ce fac? Ei, atunci trebuie pornit altfel și voi, cred că așa mai toți ar trebui să pornească, să analizeze, să-și facă un plan de lucru și să pătrund în taina asta. Ușor, da. Chiar dacă e, să zicem că ne descurcăm, dar fiind la început, dacă ne acaparează munca și așa, s-ar putea să ne pierdem dorința de a mai sta aici. Da. Așa, deci, adică trebuie să spunem și asta, că se muncește destul de mult la familia, la Albina, nu? Nu se înțelege că gata, ai luat niște familii, le-ai pus acolo în grădină și stai liniștit. Alo? Alo? Da? Am înțeles. Da. Pare rău, așa că s-a îmbrodit treaba asta. Da. Dacă poți să dau... Asta e. S-a închis. Uite. Da. Mă sun când ajungi ca să știu și eu că s-a rezolvat treaba asta. Bine. Oh, Doamne, atâtea probleme sunt. Doamne. Ce vina a avut soția că a fost lovită pe treștea asta pe tot și acum s-a atâtea lucruri grave. Oh, să sper să mă adun că vreau să vă povestesc ceva. Asta este încă un stup care îl pregătesc pentru Jean. Deci, Jean fiind un cumpărător care și-a propus să facă o investiție, și apela la mine, aducând lăzile astea, modelul standard, așa, și încearcă să dea drumul la această activitate. Dar, sigur, e conștient că nu se poate face foarte simplu. El este în pastoral acum, a luat o parte din ei și va urma mâine seară să vină să-și facă treaba, să ia și pe ceilalți. Te salut, Jeane, iată că mă ocup. O să pun și filmulețul ăsta. Am mai făcut un film, Gabi, ți-amintești, nu? Pentru Jean, da. Dar din păcate l-am pierdut. L-am pierdut pentru că n-am avut... Am vrut eu să transfer niște fișiere și din păcate l-am luat pe acela și l-am șters. Dar așa a fost să fie. Acum le facem. Deci ce facem aici?
Am de gând să îi ofer lui Jean un lucru care l-am și promis, de să fie pe minim 8 rame cu puiat. Avem două acum, le putem arăta. Da. Asta e una din rame. Da, se vede cu puiat. Se vede foarte. Da. Așa, vedeți și voi. Este important să știți ce să cereți unui apicultor când cumpărați. Că așa te duce asta și asta și asta și zice, da, nu e suficient. Trebuie să vedeți exact cuibul. Mergem cu ce am și spus cu de la bun început cu toate ramele. Deci asta e rama de margine, este și asta cu puiet. Aici sunt ouă dacă... Da? Puiet aici e excluzionat, da? Aici e excluzionat, probabil vine matca și face acest lucru. Unii vedeți când stă albina așa... Dramat înseamnă că are ouă acolo, are larve, are... Și de aceea este și... spunem... într-un limbaj de asta, asigură un climat optim, plocește, spun apicultorii. Așa cum face găina. Da. E, așa. Și acum o să punem aici și o foiță. Nu știu dacă mai avem foiță pe aici. Da, va, da, avem. Deci să-i pun de la bun început. Numărăm ramele care sunt cu puie, dar îi punem și două foiți la creștere. Încercăm să alternăm... adică nu punem ramă una da și una ba, ci vom pune, asta e foița, da? Tragem două rame, mai punem una. Așa mai punem încă una. Astea toate sunt cu puietele și vedem imediat. Și foile vor fi tot cu puiet. Tot cu puiet, că-s băgate la în mijlocul cuibului, da. Și acolo asta va fi destinația, da? Filmează să mă vadă încă acum. Așa, cum te-ai apucat tu de treabă, sigur că da. Dar chiar te-ai apucat de treabă, hai să o spunem foarte precis. Că ai și mutat aici. Să vedem, să vadă încă o dată că sunt rame din cuib, da? Cu puiet, da, dragilor? Da. Și pe partea asta, la altă, da? Deci așa facem treaba, cu simț răspundere. Nu ne batem în joc, pentru că intenția mea și interesul meu maxim este ca el să reușească. Și reușita lui este, de fapt, și reușita mea. Așa. Și asta este încă o ramă cu puiet. Și practic, când vrem să nu mai depună ouă, izolăm matca pe două rame, nu? Așa, dacă se, și cu Hahnemann, dacă e prins-o între două, așa, atunci... Dar chiar și pe alea două tot pune, da. Dar pe alea două va lucra, însă nu mai merge pe tot cuibul, da? Va depune mult mai puțin, practic. Va depune mult mai puțin și în perioada asta albina nu are sarcină mare la crescut și pe timpul producției mulți apicultori fac chestia asta, da? Ca să obțină. Însă modelul ăsta creează multe probleme, pentru că tu trebuie să fii cu Hahnemann, să fii, de regulă, să fixează într-o margine, să spun așa, să fii perfect făcută chestia asta, da. Ca ea să nu treacă în partea cealaltă. Însă la dincolo avem deja totul perfect la biostup, avem posibilitatea, numai cât ai pus diafragma pe așa și ai izolat-o rapid. Deci lucrare foarte simplă, foarte ușor de făcut. Așa. Acum, ne uităm și la rama asta. Asta de aici nu mai are... Ai miere și păstură. Păstură, da, da, da. Și asta o venim cu ea lângă. Numărăm ramele care le-am pus până acum. Sunt 2, 4, 5 rame cu puiet, da? 5 rame cu puiet. Și pentru că vom veni cu alte 3 rame cu puiet din altă parte, venim și punem diafragma asta ca să fie o... separare între ele și o perioadă de acomodare. Da? Să nu îl punem frontal așa, să nu se întâmple o chestie de asta ca să fie în contact imediat cu albina și făcut asta așa agresiv. Da? Și atunci facem așa. În partea asta căutăm să fie cât mai puțin albină. Am să pun și rama asta altă din coace, de la margine. Ea nu este cu puiet.
sau mai bine o scutură, nu, o scutură, ca să beam clar cuibul. Uitați așa. Deci o scuturăm. Albina se va duce dincolo. Și acum caut să pun de aici niște rame pe care le-am recoltat din alte, la altă familie. Asta-s fără matcă, nu? Fără matcă, sigur că da. Deci când am recoltat astea două rame, am avut grijă, foarte mare grijă, ca nu cumva să fie matcă pe aici. Oricum o parte din albina asta se întoarce în stupul în care le-a... Nu. Asta e doică care nu zboară. E doică care acoperă, da? Deci acoperă... Hai să o vedem, să vedeți cum arată. Deci o ramă full, cu coroniță. Vedeți, așa trebuie să vă uitați. Cu coroniță. Și bătută. Și bătută foarte bine, da? Până jos. Da, da. Iar în partea de sus e coronița. Și pe o parte și pe alta este aceeași treabă, da? Da. Și acum... Venim și o atașăm, dar o atașăm din coace de diafragmă. Da, cât timp lăsați acolo? Până mâine. Mâine le mutăm cumva. Mâine nu scoatem diafragma. Da, da, doar scoateți diafragma, așa? Atâta tot. Scoatem diafragma și ia și lipim ramele. Dar mai este o ramă care nu are puiet acolo, nu? E cumva unde? Să... Avem 5 rame cu puiet și a 6 e fără. Așa. Deci așa sa este fără, dar va lipi și va intra în componența cuibului, nu? Că mai vor fi astea două la foi la crescut și a treia încă. După asta avem astea două, mai punem încă una, să facem 8, așa am promis, da? Da. Din nou o ramă foarte frumoasă. Puietul gata de cluzionat. Gata de cluzionat, asta îmbogățește foarte repede familia, da? Da, deci este o ramă în curs de ecluzionare. Așa. Așa. Și acum o să mai căutăm o familie de la care să luăm. Vedem la care găsim. Deci ne uităm prin folie repede și vedem care ne poate oferi o ramă. Așa. Asta e, sigur, activitatea un pic mai păstisitoare ca timp, că trebuie, rama asta care o aduc acum, trebuie să fie, să o reușesc după ce am găsit marca de aici. Riscul este foarte mare să... Riscul e foarte mare să iei marca și să-l localizezi pe ăsta. Culoare mieri proaspăt adusă? Da. Deci aici a căpăcit un pic. Și o să o las jos un pic până când dau de mărcuță. Da? Trebuie să o... Aduci un pic de fum dacă vrei, te rog. Mihai. Ne așteptăm să alcăm-o. Cred că în vreo săptămână așa se deschide să alcăm-o. Ia să vedem, Mihai, reușești să descoperi matca? Aici. Spuneam, nu am voie să... Nu prea are ce căuta matca acolo, nu? N-așa ar trebui, n-ar avea ce căuta, pentru că e
bătute cu etul căpăcit, iar trebuie să stea pe o ramă care e mai goală. Mai goală și care are celule goale, are unde să ouă, da? Ea vizitează continuu. Ea mătură cuibul de la o ramă, de la un capăt la cealaltă, de câteva ori pe zi. Cercetează, se vadă numai și tu albinuță, care e rama. Și de regulă se întâmplă așa, că atunci când îi se bagă o ramă, să spunem, și ea se apucă de lucru, stă pe rama aceea până când o bate complet. Deci se întâmplă să avem chiar în 24 de ore o ramă bătută. Când e plin cules sau matca e hrănită bine, și în 24 de ore poate să fie o ramă și câte crescute. Celule în cap pe o ramă, domn profesor? Vă spun că ați fost curios, nu? M-am gândit la așa, la cam câte celule. Cred că sunt în jur de 5.000 de celule. Dacă am încercat să... Iată, matca am văzut-o. Fel cu grupul ăla de... Este aici, așa. Uite, ca să o vezi și tu. Da? Este ea e aici. Nu-i deloc încântată când o vedem. Nu se... Nu-i... Deci puteți să luați... Acum pot să iau rama de jos, da? Deci acum suntem siguri că ea a rămas aici. Iată, chiar asta fac acum. Deci rama asta pe care am pus-o ochii. Dar și cea de jos are cu el. Și cea de jos are, da? Deci mi-e indiferent pe care o iau. Nu luăm două, pentru că aș vitregi prea mult cuibul ăsta. O singură ramă. Da? Luăm pe asta. Asta e plină? Da, da, da. O e mai bogată. Știi, tu, eu țin cu, nu țin cu mine. Vreau să fie bucuria mare a celor care îi dau. Nu țin cursul. Știi? Așa. Și acum punem și rama asta. Iată, dragilor, l-am pregătit pe... Am pregătit acest cuib. Cât am pus? 8 rame, nu? Da. 8 rame cu cuiet. Două foițe. Ramă cu un pic de miere. Ramă cu un pic de miere. Știi ce face asta la cules? Ai, ai, ai. Deci, e blindat. Scoatem hrănitorul ca să pun și rama cealaltă. Și mâine seară mai punem o ramă și gata de vânzare. Adică e gata pentru jaf. Nu știu, vezi, scoate, spuneam în două. Hai, mai ce ai făcut. Ia să fac așa. Vine și o reia. S-a găsat rama, era pus în frumoni. Așa. Și asta altă venim în completare. În clipa în care ăsta ecluzionează, știți cum se face? Bubui. Bubui, așa, ca o bombă. Așa. Da. Așa, dar Dani, Jani, încă unul să l-am pregătit. O să vezi filmul. Același lucru am avut cu cineva care a venit prin, nu mai știu numele, care a venit de la Răbani, undeva. Și am stat împreună, ramă cu ramă am luat, el fiind apicultor, și a văzut exact ce anume am pus în fiecare familie acolo. Stai chiar dacă nu se teamă de mine, acela fi frumos. Așadar, continuăm. Aici, la ăsta care l-am luat, l-am luat o ramă, procedăm în felul următor. Deci, punem
rama asta chiar care e cu puiet, pune chiar lângă margine. Trebuie să mai punem o ramă. Și mai punem o ramă, sigur că da. Sau o foiță la crescut. Putem pune o foiță la crescut, da, te rog. Asta facem. Și uite așa, am rezolvat și problema cu Jean și pe a noastră. Ramele sunt făcute stați, vizel, foarte bine lucrate. Aveți două petricele acolo. Ia tu, Mihai. Așa, o petrică de, care a fost pentru trenerea când a fost în folii dublă, știi? Am avut așa o, ca să le asigur spațiu să curg albina. Distanțiere. Distanțiere, da. Așa am folosit. Și acum să ne mutăm la sup pe care îl mai avem de lucrat. Dați-mi un pic fumo. Nu mai vrei să se întâlnă? Să vedem și pe asta. Ce ne spune el? Am care sunt direct, cred că e pe acolo, în urmă. Dacă vreți să mă la găsiți voi, să mă la aduceți. Deci urmărem să le ducem în cuib. Să vedem câte rame sunt. Prima ramă care o găsiți cu puiet, anunți pe începutul cuibului, nu? Da, da, da. Și restul sunt toate o altă. Da. Păi în partea aceea tot este. Iată că am găsit 2, 4, 6, 7 parte. Hai să le verificăm că așa stau lucrurile, ne convingem. Mai sunt și rame de un pic mai lungi, cu un milimetru și îți creează probleme. Am prins și noi ieri și trebuia să tăiem cu... Așa, cu bonfire, bonfire, nu? E plină asta. Sigur că da. Da? N-am găsit putin. L-ai găsit, da. Așa-i bun cu acela, sigur că da. Se vede. Da? Plină, deci, plină. Deci o ramă frumoasă. Vezi? O ramă full cu puiet, că pe ce da? Spuneam că din clipa în care am găsit, sper să... Adică de aici a început cuibul.
Și acum... Asta mai trebuie astea. Un pic extins, nu? Da, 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 dar ne băgăm două foițe. Un pic aici. Asta e o ramă și trebuie să o filmăm. Deci o băgăm ieri sau? Nu, e full bătută cu ouă. Arată, arată și așa, să vadă și... Cum vă dați seama că este coronita în partea de sus, iar în partea de jos sunt ouăle. Le vedeți? Da, să vă uitați la într-un unghi anume. Vor da pauză și sunt... Așa. Nu le vezi? Hai, uite-te tu. Dar aici e riscul mare să fie matca. Și de ce, nu? De ce e riscul mare? Că aici sunt ouăle și... Încă păi, matca... posibil să mai fie loc. Și am văzut-o, uitați-mă. Unde? Sau e trântor. Aici? Și acolo e trântor. Trântor? Da, da. Așa. Am văzut-o rău, sunt. Era deci, mai mare și... În tot spațiul în care nu-i nimic, sunt ouăle plantate acum. Ia uite-te și tu ca să cunoști ouăle mai... Mihai, ia să-ți dau. Uite-te așa, nu se poate să nu le vezi. Păi e ochiul mult mai bun. Niște bastonașe, așa. Așa, așa, așa. Mici, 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 ar vârful de ac. Oare cum pe centru, dar e așa... Mai... Unii sunt pe centru, alte unii s-au culcat în, în a treia zi ecluzionează. Da, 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 da. Prima oară sunt picioare și după care se culcă. Așa, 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 așa. Prima dată stau în picioare. Uite și pe partea asta, altă poate vezi mai bine. Nu știu dacă vezi mai bine. Nu? Tot așa mai din poziția asta. Deci toată zona aceea unde e așa goală, acum, albine au fugit de acolo, că nu au interes, nu se largă acolo. Și au fugit să acopere coronița, să nu-i fure cineva. Vedeți, stau toate băgate cu capul în așa și iau o gușă și zice, băi, să nu, cât să prinde și noi, ce-o prinde. Dar cumva, zice, de când sunt scuturi și să furi. Da? Deci, asta e tot ramă cu puiet. Da. Da, socotită. Tot în cuib, o oată, nu e o ramă de aiure așa. Ea a fost pusă cumva, să spunem acum câteva zile și matca a ajuns aici. Ah, ah. E, dar de ce să faci tu așa? A ajuns aici și a oat. Da? A găsit-o liberă, i-a plecat cu coroniță și totul este cât se poate de clar. Deci avem două, da? Verificăm totul ca să fim siguri că așa este. Da, aveți dreptate. Da. Deci este iarăși o... Înseamnă că aia eram opusă de data trecută la... Așa, de câteva zile, da. Ramă crescută. Pusă la o oată. Și pe aici mai avem un trântor. Da, sunt și câțiva trântori. Deocamdată doar celule, nu știu dacă mai era, uite aici, uite aici. Au avut vreo ramă care au văzut câteva celule, da? Mai mari și atunci o profitat. Toate de jos sunt celule de acolo. Ați descoperit, nu? Grija cea mare când umblăm acum să nu prinde o albinuță. Da. Ați văzut așa, că dacă e prins o albinuță, imediat se dă alarma și totul e foarte complicat. E acolo, din momentul acela, se complică lucrurile. Deci, 3, a 4-a. De asemenea, acum când tragem, dacă am prins o albinuță, am agățat-o mea și am pus degetul pe ea, iarăși e o problemă. Deci, n-ai voie să greșești. Tot așa, nu? Tot o ramă cu puiet. Ați văzut-o? Se vede? Da, da, da. Da. Și albinuț cu polen. Da, da, albinuț cu polen. Da, ce fain arată cu piciorușile alea. Da? Da, cu piciorușile porți. Deci nu că s-ar descentra dacă ar merge așa. Se echilibrează precum. Știți că la țară mergeau la apă cu două găleți. Cu două găleți, pe un băț așa, cobiliță, cum se cheamă? Da, la după cap. Așa, puse după cap. Au așa. Ca niște săculeți și albinele acolo așa, la picioare. Așa, au săculeți și exact la... Ați văzut că la munte pun fânul,
pun un țăruș așa și pe acolo pun, iau așa un firșor de păr și în acela înfing polenul. Da? Se adună pe da, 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 acolo, cu peria, cu piciorușul din față, se pierie și așa adună cogoloșul de-al fac și îl trimite acolo ușor, cu piciorușul arărează, înfing acolo. Da? Deci este un spectacol. Iată. Încă mă tot înțapă, mă scot pe asta și de acum punem două foiți, nu? Dar cuibui până la capăt. Ia uitați. Este și aici. Asta este ouată. Așa, când vedeți puieți, sunt larve în creștere, sunt, da? S-ar putea să găsim în matca pe aici. Mai este s-ar putea să o găsim pe aici, da. Inclusionat. Să vedem, să-l și vedem. O matcă care lucrează frumos. Acum dacă i-a depus și a făcut treaba, o dispără de pe aici prin zoră și știe foarte bine când pe unde o mers ea, pe unde o măturat. Îți cunoaște stilul de lucru. Așa. În sfârșit, nu mai scot pe celălalt, dar vinul și filmează ca să ne se convinge pe toți distratorii noștri. Și următoarea, iată, da? Se vede acolo? E cu puiet căpăcitul. Da. Și asta se întâmplă chiar de la mare începe. Și acum facem așa, cu foiță. Vine cu foița tu, ești, Mihai. Nu? Pui o foiță. La mare, ai du-te și amadă, da. Cam câte s-a duc? Iau 7, 8, 10 foiți. Câte 2 la 5, nu? Ia să vedem câte mai am de făcut. Deci, aici și am aici unul, cu partea cealaltă. Aș avea 1, 2, 3, 7, 8, 8. Pe da. Deci, acum dacă te duci, Gabi, să cumpere o familie albine, știi ce să cer, nu? Da. Vreau să particip, vreau să văd și eu exact cum, ce și... Spun, nu știu dacă sunt alți apicultori de acord să facă asta. A, nu fac niciun. Nu fac asta. E foarte greu să ofere acum. Ei dau pe 4-5 rame cu puiet, mai pun 2-3 rame acolo, mai sunt, domnule, funcționează ăsta și... De regulă spune așa. Ăsta, alegeți din care vrei. Înțelegi? Așa, cam asta fac. Da, dacă el are cam la fel peste tot, nu? Da. Și nu, pot să spun, ăștia-s de dat. Și îți alegi din cei care sunt de dat. Că nu, el spune, alții nu-i dau, care e problema. Tu nu ai cum să... Da, vă dați seama. Odată, dacă ai luat și ai luat rău, a doua oară nu mai vin. Da, dar nu ar fi bine să iei de la început bine. Ba da. Mai ales când ești chiar la început și iei primii tăi sturi, să iei bun. Da. Ideal este să iei bun ca să poți să pornești și tu, că altfel să nu te descurajezi. Un rateu de cel te descurajează și nu mai trebuie. Am pierdut, nu mai fac încă o dată investiții, nu mai... Că e destul de greu să iei un salar și asta. Da, ca să cu poți. Cu tocoladă, cu tot, e un salar. Eu spun asta când am luat eu atunci, am spus în 3.000 cu un, cât am luat eu? Cu 2.000 de lei, 2.000 de lei familia. Și eu aveam cam, cât aveam eu, un 80. Nu știu, a spus că era și mai scump oricum. Da, era mai scump decât salarul. Era mai scump decât salarul. Aveam cam 1600, 1700, cam așa am avut în 80. Aveam eu ca profesor. Și am dat cam 2 salarii pe 2 familii. Mi-amintesc. Cu tot cu ladă. Da, 2 salarii cu tot cu ladă. Deci un salariu pe familie. Cam cu ladă cu tot. Da. Vezi că se apropie. Proporția aproximativ la fel. Când zicem salariul minim pe economie. Da. La 80 milioane acolo. Așa, 80 milioane. Da.
Da, dar e calitate garantată aici. Da, și dacă la vremea aceea era așa, bine, salariile acolo nu erau mai mari, eu vorbesc profesorul din mine, salariile nu erau mai mari, eram la nivelul acela care se practica ca și salariul. Cine avea 3.000 de lei pe lună era mare, director, chestii, nu știu ce, nu știu cum. Da. Nu, vezi, cu toate acestea, parcă la vremea aceea investeam cu mai mult, mai mult curaj. Reușeam să mă duc și la mare, reușeam să mă duc și... Deci, ajungeau bani, da, mai... Da, da, aveau altă forță, altă putere. Acum te duci cu 1.000.000, cum zicem noi, vii cu plasa goală înapoi la piață. Da. Asta e drama mare. Așa, punem. Trebuie să avem foarte multe grijă când manipulăm, când manevrăm ramele. Că există riscul, o să atingă un colț și iată, ai făcut găurice asta. Aici nu, nu merge nu să acopere. Nu pare roasă? Cred că a fost roasă. Nu, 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 nu. A fost, s-a lovit colțul ăsta, știi, când atinge, se lovește, da? Și aici știi ce face? Profite de ocazie și face repede de trântori. De trântori, da. Da? Deci asta face șmecherea. Albinuțe. Trânturezi de evitat. Așa. Deci, cât am zis că avem 7 puse, nu? La asta mai vine cu o singură ramă și l-am rezolvat. Așa. Aici aveți multă grijă când la umeraș și lipiți rama, să nu cumva să... Din albina, da. De aceea se practică câte două dată. Am bățit fratele dumneavoastră. Da? Deci câte două dată ca să nu... Când ne împingem așa și de așezăm la poziția respectivă, deci în două, în două. Da, reducem riscul. Sigur că da. Aici, acum îmi dai o foaie. Ai lucrat și tu așa ieri, da? Am zis că am prins eu ieri așa o albină. Aha. Și am văzut cum a explodat dintr-o dată. Ai văzut ce reacție am? Da, cum? Și imediat vin și se alarmează și intră în panică. Și acum se le împinge pe toate trei, știți? Dacă tot am zis de varianta asta. Așa. În mod sigur, filmul ăsta va fi foarte tare îndrăgit de cumpărători și foarte urât de apicultori care vând. Pentru că zic, tu ce faci, domnule? Ce... Stricați piața. Da, stricați piața. Cum facem noi chestia asta? Dar dumneata vin sau ce faci acolo? Auzeam pe ceva apropo de chestia asta cu când mergeau cu văcuța la negustor de vite. Și se prezenta, spune, vezi vaca asta? Îți umpli o grada de lapte. Era o vacă de asta nărăvașă. Ea spunea adevărul. Adică dădea cu piciorul și... Da, dădea cu piciorul în găleată. Îți umpli o grada de lapte. Spun, ce vacă e asta? Și era nemulțumit de 2-3 zile, beata de ea, 2 zile o lăsa așa. Era ca să pară că dă mult lapte. Foarte. Se mugea singură, da, probabil. Da, așa, așa. Asta făceau. Cu cât reușești să-l păcălești pe celălalt cu care stai de vorbă, poate mai bine, așa. Așa, așa face negustor. Eu nu prea sunt bun de negustor pentru că am o altă filozofie. Cred că vin din partea asta de profesor. Niciodată nu mi-am gândit să ascund ceva din ce știu. Adică există și politica asta, dar voi ați asociat în școală, sunteți, e clar că sunteți mai apropiați.
profesorii care zice, nu le spun tot la copii, să vin la meditație. Deci, la meditație completau. Eu știu caza unui coleg al meu care avea, într-adevăr, foarte, foarte mulți, foarte mulți. Din clasele lui, unul sau doi nu ajungeau la meditație, dar dintr-un singur motiv, că nu aveau forțe financiare. Chiar mă sunase mama unuia dintre, era în clasa 8-a, o fetiță, și a zis, domnul profesor, am văzut că faceți pregătire cu copiii așa, astea care ne căziți, uitați, noi suntem amândoi șomeri, și băiatul cel mare l-am în clasă la dumneavoastră, eram pe perioada când eram la clasă și lucram, și am o fetiță de clasa 8-a acum și la clasă, toți copiii din clasă fac, numai ea nu poate să, n-are cum, și plânge, și mă plânge, și... îi pune 9 și 10 și ei, ca să creeze imaginea așa, dar aș vrea să vedeți și dumneavoastră ce părere aveți. Într-adevăr, fecea avea potențial bun, dar se discuta la clasă codificat. Adică era problema care era începută de la meditație, o terminau aici cu grupul. Și pentru ce făcea chestia asta? Pentru sigur copil. Deci nici măcar pe ăla nu îl păsuia. Să zic, băi, nu au ajuns la mine pentru că asta este situația. Ei, nici pe acela nu păsuia și tot... ăsta era stilul profesorului. Și altfel, el era foarte, foarte tare căutat pentru că reușea la toate clasele lui să facă presiunea asta. Pe copii, făcând o discuție, cum spuneam, codificată așa. Exact ca și la medici. N-au ce căuta medici aceștia care, mă rog, te dă de jos pe masa, adică operație, dacă nu e da bani. Da, sunt așa cazuri. Da, așa e și se da. Ori, ce să mai vorbim? Asta de natura complet. Poate, acum am necazul ăsta. Ce vin are soția că a fost accidentată pe trecere pietă? Ce și mai punem o ramă aici, domn profesor? Da, mă, ramă cu pietre să căutăm. Nu? Așa am zis, adică. Așa, facem în felul următor, să diafragma să o mutăm lângă ramele acestea și mai vine cu o ramă cu puiet. Așa. Asta e una carina de puiet, nu știți? Am văzut-o parcă așa mult. Și acum vine cu rama cea cu puiet lângă diafragmă și completăm și am terminat. Cum am făcut dincolo? Cum am făcut dincolo. Faguri mai sunt? Cum? Rame cu faguri crescu. Mai sunt? Nu. Pici. Trebuie să fie mașină, cred. Vreau să-mi tării pântul ăsta. De aici găsim sigur, e o singură familie, nu? E o singură familie, dar vreau să intervin un pic, să văd, să-l cercetez și pe el, dacă toți sunt la rând aici. Dacă îi găsesc o ramă să o fac, să-l iau, dar văd că e o problemă, să văd de ce natură. Are cam multe rame și nu e destul de puternic, da, nu? Da, da, da. Să văd câte rame cu puiet are și el să-l cer, să dăm și pe el, că doar și el este un stuc care merită să fie luat în seamă. Deci nu, nu ajungem să deschidem stucul așa ori de câte ori avem noi așa chef, ci doar atunci când sesizăm o problemă, că ceva nu e în regulă. Da? Atunci, deci mai ia să vedem de ce vorba aici. Vedem de unde începe cuibul la el și care e problema lui. Așa. Nu mai iert.
fratele, cum ai venit, cum mai ștea sună. Și nu se și filmează, nici măcar nu poți să ceva, adică trebuie să taci, da? Mai scapi pe una, când chiar așa, nu te iartă. Unele vin și te amenință, nu ar să zic așa, vin, bă, iar altele nu mai te amenință. Nebune, vin direct. Deja o scos sabia din teacă și te atacă. Asta este scurt, fără comentarii. Asta era, mă, cucuie. Da. E o altă. Și atunci începem să încercăm să spargem cuibul. Știți? Vedem... Frate, deci, urmă mai din spate și o băgați să nu intre, nu? Din spate și o băgăm mai în față, da? Da. Deci așa spargem cuibul, să zicem. Că să determinați o uși pe asta. Da, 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 da. Să forțăm mâna mărcii. Până când ea vine ușor și o se extinde, mai durează, așa că felul ăsta... Ce plin e pietul ăsta. Da? Deci este bine o oată. Așa, cu pietul căpăcit. Atunci o mai dăm mai încoace, mai facem rost de o... După matcă nu v-ați uitat. Nu m-am mai uitat, dar matca se citește după ce face. Da, nu mai luăm... Așa. Am uitat de chestia asta. Trebuia să o fac acum. Asta e o foaie care nu-mi place, vezi, a fost de anul trecut. Și mai rost-o pe aici. Și dacă nu-ți... Încă ceva. Atenție multă. Trebuie să fie sârmele bine întinse, că altfel ea este... e ondulată, vedeți? Flambează, mai curge. Și nu-i bine deloc. Când se crească celula, ai văzut, o crește funcție de cum pleacă de aici. Dacă este perfect întinsă, o să încercăm să o mai remediem, să vedem dacă nu iese jocul, altfel nu-i bine. Așa. De ce este important să fie și bine îngropate? Tot aici unde era flambată, tot așa s-a curbat. Da. Se vede. Și... o ramă pe care o pierdem în final. Mai încercăm noi așa, dacă sunt dreaptă, se adună celula, nu mai este bună, și celula se strică. Așa. Nu mai dau un pic. Nu știți că eu sunt șef aici. Încă n-ați realizat asta. Că putem lua o ramă până la urmă, dar pentru asta trebuie să cercetez la capă și văd mâna, să văd marta unde este. Asta e o ramă care are, pe care are miere. Deci o lăsăm miere și păstrăm, vedeți? Nu așteptăm să fie marca pe aici. E o ramă foarte bună însă. Maronie... De margine, cum am. Da? O ramă de margine. Acum. Asta este o ramă pe care am spus-o. Are un pic de puiet. Are un pic de puiet, da. Și cercetăm să nu fie marca pe aici undeva. Poate o vedem la... De fiecare dată e o plăcere când apare marca. Ai așa o plăcere să o vezi? Da. Da, așa la început. Este o... E o oată aici, toată zona asta. Deci, asta așa pe aici, prin zona asta aici, este plină cu ouă. Da? Este... Și chiar cu larve. Chiar cu larve. Larvele, vedeți, a patra zi, a cincea zi, cum lucește acolo pe fund lăptișorul. Sunt. V-ați văzut larvele? Important să le știți și asta, să vedeți și...
Da? Se vede acolo luci, în celulele acelea goale, se vede cum lucește acolo. E hrana pe care o... Și în câte zile ecluzionează? Deci a treia zi ecluzionează din ou, ou acela micuț care le-a văzut. A treia zi sparge coaja și iese larva. Și apoi în 6 zile, doar în 6 zile, se umple celula și în an 6 și cu 3, 9. Ar fi a noua zi. După aia căpăcește. Căpăcește 21 și... de zile sau cât? Da. 21 de zile iese din celulă. Iese din celulă. Na. Cu totul de la depunerea ouă, două. 21 de zile de când au pus ouă și până când a ieșit albina afară. 21. Săruna. Ce să fac? Să încercăm la asta să vă ajungă, să vă scoate cu salvare, să vă scoate de acolo. Că eu am apărut o problemă, că am de plecat. Și trântorii tu așa aici? Da. Dacă mă rog, ferită, nu știu. Da, pe așa au și făcut. Eu tăiam ghețul, eu pus ghețul la loc, că o mizerie de nu se poate, n-am. Cât de imbeț se poate. Păi, în jur, ce faci? N-am, dacă n-am să o decizi, sunt legături cu poliția. Vodka, iarăși diferit. Nu știu, mai mult din spate. Da. O să trebuie să le știi neapărat. Zile, tu știi zile neapărat. În ce? Nu, ca să dai seama, de exemplu, așa. Când ai văzut tu prima celulă de bot, ca să te aștepți să știi când o să ies, sau când... Da. Că altfel îți dă plană în pisica. Păi ușor? Da. Ai văzut cum rupea deasupra aceara aia? Da. Da. Deci, practic, aici o să aibă 8 rame de puiet. Și cu doar la două foi îți fac 10. Da, mai dai. E 8 puse acum. Bine, dar în total o să fie 14 rame. Acolo... Da, dar cumva după a 8-a era este o ramă care n-avea puiet, știi? Și cam mai vine încă una care pune el la 8-a. Sfii cam 10 rame în total la un moment dat de puiet, da. Și diferența de albină matură? Mierii restul. Mierii, da. Păstră, rama aia de margine. Da, da, da. Magazie, cum ar veni. Hai că după ce ajung așa, vedem după aceea, discutăm, văd care este situația și acolo, să lăsăm așa varianta asta pentru început și dacă sunt complicații și probleme, o vedem ce și cum. O să vedem aici dacă la militar se poate interna. Trebuie să mai analizăm, să mai vedem lucrurile așa. Și dacă se poate interna, atunci vedem după aceea. Dacă nu, căutăm varianta care-i spus-o tu. Da? Da, da, da. Da, da. Ai dreptate, ai dreptate. Să mai analizez și eu un pic. Da. Da. Așa. Nu te viespi. Da, da, da. Da, da, da. Haide, hai să... Suia de lună, e așa? Mai scot partea, da? Bine. Da.
discutăm de seară. Nu? Păi nu, trebuie să vedem dacă cu cadrul nu poate să meargă, să știi. Nu poate să meargă pentru că nu poate să pune piciorul în loc, în pământ. Numai... Da. Da, să țopăi așa. Să trebuie să țopăi, nu știu. Mai discutăm de seară. Așa este. Mai discutăm de seară, nu te super, că spuneam ăsta, da? Mai. Bine, pa. Poate să-i oprești acum filmarea, că... Ajută-mă să oprezi filmarea. Am ajuns să fug la stupină, mai lucram ceva.